Bă, dă-l încolo de... Ce naiba? Dă-l încolo de intro. Cine are nevoie de intro? Deci, data trecută, Morgan. Mi-a furat... Stai, George. Morgan mi-a furat cartul. Ia, să vedem cum face, ia. Prima dată am făcut un test, să vedem dacă merge să intre în cart. Și da, a mers. După aceea a furat el singur, mă. Tu-ți dai seama ce... Bă, oaie! Era să... vină și o oaie. Dar du-te, mă, încolo de oaie. De nu te rupi în bucăți. Ok, pa. Gata, hai. Tu te rup... E un bucăți. Alo? Gata? Văcuțe. Ia. Bă, văcuțe. Văcuțe, stai, mă. Bă. Bă, văcuțe, bă. Nu, văcuțe, nu! Văcuțe, vreau să fac asta, ia? Du-te-mă acolo, du-te acolo. Nu, bă. Văcuță. Văcuță, nu mă părăsi, văcuță, nu. Păi nu merge. Păiangănule, vină în coapă, Iangănule. Păiangănu, ia, bă. Păiangănu, vină, bă, vină, mă. Vână, mă, că-ți dau cu cartul în cap, bă. Vână că-ți dau cu cartul în cap. Bă, păi ești de bun, merge, hei! Neba mergeți. Ce-mi pasă? Ei! Nu, dați-i cartul coa! Bă, da. Bă, voi nu vă e rușine, mă. Să treceți printr-un om, mă. Stai, mă. Ce n-ai... Ba. The fuck? Oaia că asta acum... Revolta animalelor 2. Vacă, unde ești, vacă? Ai rămas acolo? Să dea Domnul să rămâi acolo. Să vedem că vine acum păianjenul și mă dă jos de pe pod. Puf. Dar... Până acum m-am dat eu singur jos de pe pod. Bă, vaca! Știam eu că va veni. Vacă! Vacă, ce... Mi s-a părut că am văzut ceva albastru. Nu, stai, era sabia. M-a oprit eu! Uite cum a rămas oaia aici, săraca, blocată. Uite, pe rebelii. Ia să vedem dacă și un câine poate. Mamă, știu ce o să fac. Merge! Ești nebun! Cât de tare! Wow, să vedeți ce o să fac acum. Spun pe șunele astea, mă. Mamă, ce n-o să pun, de fapt. Nu cred că merge. Să... Te fac? Bine, asta nu știam că... Wow, mamă! Bine, asta nu știam că s-a băgat. Du-te încolo de polar bear! Mamă, dar cum a făcut, bă! Are și... Bă, da, s-a băgat și lame? Bă, deci dacă s-a băgat și lame... Deci dacă... Chicken. Skull Care, Blaze, Gast, Magma Cube, Ender Meat. Deci, Ender Meat, Elder Guardian, Spawn Witch, Spawn Squid, Husk, Zombie Pigman, Zombie, Spider, Slime, Stray, White Skeleton, Spawn Skeleton, Silverfish. Creeper! Bă, tu poți să intri într-un Minecraft. Dacă da, arată-mă. Alo? Hei, bă! Vino, mă, cu, bă! Mă cu Lesa, mă, vino încoa. Că spun Lesa acum. Bă, vezi că spun Lesa acum, mă. Nu? Bine. Să
vedem dacă un zombie poate. Aoleu. Bine, de asta poate. Ok, dar un zombie poate. Ia. Intră acolo, uite, bă! Bă, da, zis. Bă, e intrat ăsta! Ăsta piticul, bă, ce se întâmplă? Tu vină cu mine. Dar dă-te, mă, încolo, că te... Dă-te, bă! Spawnăm un zombie. Nu. Bă, nu faceți asta fără mine, nu! Da, l-ați luat. Dădeți-vă, mă, încolo de boi ce sunteți. Mamă, cât de tare. Bă, da, du-te, că-i tare. Da, fuck. Cea mai tare chestie pe care am văzut-o. Deci, trebuie să fac cumva să... Wolf-ul poate, bă? Bă, da, sunt curios, bă. Bă, ce naba, mă? Wolf-ul poate și el. Morgan, a venit și... Bă, Morgan iarăși? Ce naiba, Morgan? Morgan, nu iar Morgan, stai! Doamne, revolta animalelor, Morgan! Doamne, cât de tare e! Morgan! Aoleu, ce haos e aici! Cred că o să mă... Bă, păianjenul! Mai carturile goale, ce se întâmplă? Am încercat și cu magma cuba, sunt convins că, bă, Morgan, ce naiba? Morgan, nu ți-e rușii? Da, fau! Cine, bă? M-a dat ăștia jos. De mă magma cu, bă, da, câte am libere. Câte am libere. O să pun acum un whiter skeleton. Ia, mă. Să vedem cum e. Mushroom. Oh, bă. Bă, n-am pus-o eu. Cât de tare e. Ok, acum în loc de mushroom ceva tare. Oh, whiter skeleton. Nu vine să cred. Ăsta s-a și așezat, mă. Doare la bască pe whiter skeleton. S-a și așezat, mă. Mai cad cât de tare. Eu, călcați-vă. Oleu, babă, da. Bă, dar zici că e, bă, urs polar, mă. Cât de tare. Da. Nu vine, bă, ursul polar a rămas aici blocat. Du-te, mă, bă. Bă, da, ursule. Du-te, mă, jos odată. Că te calcă, frate, tu. Aoleu, mă. Bă. Bă! Te-a luat un tren! Cât de tare e! Bă, mamă. Bă, aparent, frate, nu l-a călcat. Nu l-a călcat. Bă, frate, Bă, mamă! Bă. Uite, scheletanul, bă. Du-te, mă! Așa. Te omor! Sau nu te omor? Bă, am impresia că o să ardă unii. Aoleu, așa e. Rebit merge? Rebit, bă! Bă, da, du-te, mă! Oh! Merge! Vedeți urechiușele alea, bă! Urechiușele era căliașe, uaa! Ce drăguț! Mergi, bă, cartule, bă! Ăla era cu iepurașul, mă. Cu zombie, the fuck? Doi zombi acolo. Bă, duceți-vă, mă, naiba, ajută dacă... Bă, tu voi veni, mă, pe peluza mea de piatră. Voi veniți, mă, bă, duceți-vă, bă. Nu a căzut. Nu! Care era asta? Jake, ce faci, bă? Da, nu, stai în siguranță. Ok, un lupot. Ce mai faci, Jackson? Să mai dăm mâncare de mult. Atât încolo de câine. Bă, da, sau că e tare experimentul ăsta. Bine, nu o să pun încă, că poate vin unii pe neașteptate și mi iau. Da, nu cu asta am încercat. Spider. Cu Enderman. Da, asta cred că se teleportează. Ia, mă. Teleportează. Bă, dar ar fi tare dacă nu s-ar Ba, s-a teleportat. Bă, mă gândeam eu, mă. Te iau cu lesa, nu?
Dar am deja un Wither Skeleton. Bă, dau ăștia mai mari. Unde am încercat? Elder Guardian. Dar Guardian ăsta merge. Da, sunt curios să încerc. Bă, Guardian, bă, nu mai fi așa haotic, mergi? Slenderman, nu ce se... Și că Slenderman. Alo? Intră mă în apă dacă... E bine că e în apă. Enderman. Bă, dar ce fuge, mă, epurele ăsta? Ok. Bă! Guardianule, mă! Da, stai naiba acolo. Stai naiba acolo, dată! Ok, deci trebuie să prind în fix în moment. Hai, bă, cazi-mă acolo! Bă, cazi acolo, cazi! Cazi-mă, bă! Ok, sper să-l... Da! Merge! A zburat, nu? Da, a zburat, ești nebun, merge! Uitați-l! Pe Sfântul Bou. Doamne, dă să mă ruește pe Sfântul Bou. Bă, Doamne, ce naiba se întâmplă? Ok. V-ați calmat toți? V-ați calmat? Dar unde-s restul? Unde-s mă restul? S-a blocat pe drum? Nu, că vin și ei acum. Wither Skeleton. Oița rămâne aici blocată. Ursul polar. Păi și văcuța? Aoleu, mă, majoritatea au rămas aici blocați. Bă, mergi, mă. Asta a ieșit. Cum naiba? Și ăsta a ieșit. Bă, cum naiba au ieșit ăștia? Haosul lui. Aoleu, mamă, ce se întâmplă aici? Ce naiba se întâmplă? Ursul, mă, te împing în apă. Cartul ăsta nu merge, bă, dar du-te, mă. Du-te, mă, încolo. Pot să dau? Nu. Cred că pot să dau leș. Merg. Bă, măcar dacă... Nu contează, apa e rece. Morgan, uitasem complet de tine. Creeper-ule, de tine și de tine, uitasem. Bă, de voi doi nu. Mamă, haosului. Vai, mama, animale pe șâne. Uite că vine și păianjenul și... Cei doi monștri, mă, Da, deja am un guardian. Aoleu, mamă, ce se întâmplă? Cât de tare! Ok, nu o să trec de 15, fiindcă n-am cum. Donkey nu știu dacă merge. Donkey merge, mă? Aparent, da. Bă, da, ăsta cred că o să o las aici, la fel cu oița, la fel cu ursul polar. Dar cum naiba au rămas așa? Au ieșit de pe drum, nu știam că se poate. Da, au deraiat, mă. Termeni mai tehnici. Bă, săracă vacă cu ciuperci. Poți să te pune loc, oare? Da, chiar poți să te pune loc? Pot! Văcut, oiță, vină încoa. Oiță, stai, merge acolo, merge acolo. Așa, mă, că ce tare că pot. Bă, te scoate de aici. Alo? Dă-te încolo de urs, bă! Dă-te încolo de urs, bă! Dă-te... Doamne, da cum? Doamne, da cum? Aoleu, mamă. Bă, deci dacă derai se pot pune la loc. Bă, e un fapt nou din Minecraft. Alo? Nu. Să vedem. Hai să vor impacta toți. Stai, sunt doi. Asta deraiat? Nu am deraiat. E încă deraiat. Bă, dacă a deraiat cineva. La treabă. A deraiat? Nu, doar s-a blocat. Și a rămas. Bă. Nu s-a mai blocat. Skeleton, bă. Bă, nu-l împinge, bă, pe Skeleton. Îl faci de rușine. Un simplu car l-a învins. La cine a fost, bă? La cine a fost primul? Care a intrat? Bă, Enderman-ul.